Salutare tuturor și bine ați venit la Tastemakers Talks. Astăzi descoperim împreună o afacere care îmbină tradiția cu sustenabilitatea, păstrăvăria neagră. Aici, creșterea păstrăvilor nu este doar o activitate comercială, ci un mod de a respecta natura și de a păstra echilibrul ecosistemului. De la maternitatea de păstrăv și până la repopularea apelor, toate etapele sunt bine gândite pentru a proteja mediul înconjurător și pentru a oferi produse de calitate. Haideți mai bine să aflăm direct de la proprietar despre această inițiativă și despre pasiunea din spatele ei. Care este povestea locului în care ne aflăm? Ne aflăm aici la locația în Păstrăvăria Neagra, o păstrăvărie care a fost înființată acum 20 de ani, chiar anul ăsta. Am început cu un bazin, printr-un simplu hobby, o simplă curiozitate. Înainte mă ocupam de alte afaceri, prelucrarea lemnului, comerț, cum era în anii respectivi. Nu era foarte greu să ne găsim un loc. Am făcut acest pas. Aici a fost un teren chiar neproductiv, un teren proprietate. Gândindu-mă și uitându-mă la ce puteam să fac, să realizez ceva din terenul ăsta, să-i dau o valoare, am început printr-un bazin. Prima dată am populat cu 1500 de pești, mi s-au părut foarte mulți. Dar în timp am văzut că totuși ar fi un mod de afacere din așa ceva și am extins. An de an am tot extins. Profitul ce am reușit fiecare bănuț l-am reinvestit aici. Cum v-a venit ideea să începeți această afacere? Această afacere, să zic, prima dată n-a fost afacere, a fost un hobby. Am fost în vizită la o păstrăvărie în Valea Putnei, care este totuși datată cea mai veche păstrăvărie din țară. Văzând peștii acolo și din acea clipă am zis că trebuie să încerc și eu. Am încercat, am văzut că totuși e frumos, nu e ușor, trebuie să menționez și lucrul ăsta, trebuie să ai pasiune și dragoste. Dacă nu ai pasiune și faci cu drag acest lucru, ca orice afacere de fapt, nu o să realizezi nimic. Am început cu această investiție care a fost doar cu câțiva peștișori, după aia am ajuns la concluzia că este mult mai profitabil crescând și chiar făcând ciclul complet al creșterii păstrăvului. Ce beneficii aduce afacerea pentru mediu și comunitate? Activitatea noastră este binevenită și pe mediul local. Localnicii, având în permanență un pește proaspăt aici totdeauna când doresc, mediul turistic, turiștii vin în vizită de multe ori, nu e numai obligatoriu, trebuie să cumpere ceva, doar să vadă cum crește un păstrăv în zona montană și un pește. Noi aici creștem toate cele 3 specii de păstrăv, păstrăvul curcubeu, păstrăvul fântânel și cel indigen. Cel indigen ne ocupăm și cu popularea râurilor din zonă și ajungând chiar și în alte județe. Un plus ce a fost pentru această zonă și chiar în bazinul Dornelor, popularea râurilor Dorna, Bistrița și chiar toate râurile din această comună, având activități cu copiii de la școală, încercând să le explicăm ce înseamnă un mediu curat și un mediu în care noi depinde sănătatea noastră de activitățile care și cum protejăm mediul respectiv. De ce ați ales păstrăvul ca singura specie aici? Fiind într-o zonă muntoasă, la o altitudine, ne aflăm aici la o altitudine de 1100 de metri, altă specie de pește, salmonide, nu se dezvoltă, nu au o creștere, doar păstrăvul.
și această specie fiind foarte rece, iarna ajungând temperaturile la minus 20 de grade, dezvoltarea lui este destul de greoaie. În ciclul lui de dezvoltare ajunge între 2 ani, 2 ani jumătate. Care sunt etapele creșterii păstrăvului? Aici, având un ciclu complet la creșterea păstrăvului, trebuie să enumerez câteva etape care sunt foarte, foarte importante și una din cele mai grele etape fiind incubarea. Acea zisă maternitate în care iau naștere alevinii de pește, de păstrăv. Icrele de păstrăv le recoltăm de la reproducătorii îi creștem în niște bazine separate, primind o hrană mai bogată în vitamine și ei, după ce ajung la o vârstă de 4 ani, atunci devin maturi și le putem recolta icrele. Perioada lor de împerechiere fiind undeva în lunile octombrie-noiembrie, noi fiind într-o zonă de munte, aici apa fiind mult mai rece, iarna nu coborând chiar la 1 grad, incubarea lor se întinde poate până în lunile aprilie. Atunci peștișorii încep să se hrănească și încep să prindă conturi de pește, să vadă totuși forma lui după ce a ieșit din icră. Ce tip de furaj se regăsește în alimentația peștilor? Furajarea păstrăvilor, noi am optat pentru o hrană premium. Făcând fel de experiențe de-a lungul anilor, am ajuns la concluzia că este mult mai bine și mult mai și pentru mediu, folosind un furaj mai de calitate și mergând pe o cantitate mai mică. Automat, dejecțiile care ajung în bazine fiind mult mai scăzute și calitatea peștelui fiind una mult mai ridicată. Ce măsuri sustenabile implementezi în gestionarea bazinelor, dar și a mediului înconjurător? Aici, sursa de alimentare cu apă fiind o diferență de nivel, nu folosim pompe, doar în prelucrarea și în oxigenarea apei folosim niște pompe care cu timpul am ajuns la concluzia că consumul ăsta de energie ar fi bine să-l înlocuim. Și printr-o investiție am instalat niște panouri fotovoltaice, am devenit independent, în proporții de 70% de energia din rețea. Cu alte cuvinte, ne autogestionăm, suntem cât de cât verde, să zicem, nu numai îmbrăcat în verde, și încercăm să protejăm cât mai mult mediul și apele. O altă metodă și o acțiune zisă sustenabilă pentru mediu ar fi acele populări care le facem pe râuri și pe afluenți, inclusiv cu icre se populează unele râuri prin acele cutii, acei pești care se dezvoltă și se trezesc direct în mediul respectiv. O acțiune a mea care pot să mă mândresc și aș putea o numi chiar cea mai realizabilă acțiune a fost încercarea și reușita populării lacului de steril din exploatarea minieră Călimani. După acțiunea de populare, mergând săptămânal și verificând totuși dacă s-au adaptat acei pești, a fost o satisfacție foarte mare. Chiar la 1 an diferență după populare au ajuns chiar și la greutatea de 300 de grame prin unele pescuiri așa de probă.
Dintr-o zi la păstrăvărie, care este etapa ta preferată? Una din activitățile principale fiind dimineața, când trebuie să luăm toate incubatoarele, toate trocile, toate trebuie făcute, igienizate, după aia hrănirea pe bazine, activitatea chiar întinzându-se până în jurul amiezii. Este poate cea mai complexă și cea mai frumoasă parte care se desfășoară pe parcursul unei zile. Când ai simțit că asta vrei să faci pe termen lung? Gândindu-mă la lucrurile care le făceam în acea vreme și afacerile care le aveam, împărțindu-se în mai multe direcții și în mai multe domenii, am renunțat ușor la celelalte activități, cum era comerțul, prelucrarea lemnului și m-am axat doar pentru această păstrăvărie. În scurt timp, chiar aș putea spune, am ajuns la concluzia că este lucru cu care o să continui cât o să mai pot să muncesc, încercând chiar să predau afacerea mai departe și să conving copiii că asta ar fi o modalitate și frumoasă și să-ți câștigi existența. O mare dorință ar fi ca copiii mei să mă moștenească, să ducă mai departe această afacere și acest hobby al meu, știind că totuși ar rămâne pe niște mâini bune. Care este cea mai mare provocare din afacerea ta? Provocarea și un impediment care de multe ori îmi puneam niște semne de întrebare este schimbările climatice care au loc în momentul de față, căldurile foarte mari și schimbările radicale care apar peste noapte, ploi, viituri, vijelii, care nu-ți pot asigura o liniște. Nu poți să pleci de aici, să părăsești mai mult de 12 ore, permanent trebuie să fim Suntem ca într-o întreprindere cu foc continuu. Iarna avem totuși ceva probleme, dar comparativ cu anii când am început, sunt mult mai ușoare, nu mai avem gheață așa de groasă. Când aduc aminte, la început, în primii ani, grosimea gheții ajungea la 30 de centimetri pe bazine. Acum, fiind mai caldă, fiind temperatura variabilă, nu depășește 15-20 cm maxim care avem. Din partea iernii este mai ușor. Grijile mai mari ne le facem pentru sezonul de vară. Cum ți-ai rezuma călătoria în câteva cuvinte? Nu știu, gândindu-mă la câteva cuvinte, la un slogan în afacerea care o am eu, aici, cred că ar fi perseverență și putere. Astea ar fi două cuvinte care le-ar spune pe toate. Care este cel mai plăcut moment pe care ți-l amintești din activitățile pe care le desfășori? Având niște acțiuni cu copiii de la școala gimnazială Neagra Șarului, una din activități a fost popularea barajului de steril din Munții Călimani, acea exploatare de sulf care a adus un impact foarte negativ asupra zonei. Poate pot să o numesc cea mai frumoasă activitate și satisfacția cea mai mare am avut-o din câte populări am avut, văzând că se dezvoltă totuși niște pești, luând viața acel baraj în care nu trăia nicio viețuitoare. Ce sfat ai oferit tinerilor la început de drum în acest domeniu? Am avut mai multe interacțiuni cu tineri de la Facultatea de Agronomie de la Iași, din mai multe activități, asociații. Au fost fel de întrebări. Un sfat al meu a fost să continue, să se gândească și ei mai departe la o afacere de genul ăsta, fiind în țară având un deficit foarte mare de pește proaspăt și mai ales de păstrăv. Alții au fost deschiși,
am auzit că poate câțiva chiar s-au început o afacere și am fost contactat pentru niște sfaturi, dar totul trebuie să facă cu drag și cu pasiune. Îți mulțumim că ai urmărit acest episod din Tastemakers Talks. Sperăm că povestea păstrăvăriei Neagra te-a inspirat și ți-a arătat cât de importantă este sustenabilitatea în acvacultură și până la urmă într-o afacere. Prin inițiative locale și practici responsabile, putem avea un impact pozitiv asupra mediului înconjurător și asupra viitoarelor generații. Rămâi alături de noi pentru mai multe povești despre oameni care îmbină natura și antreprenoriatul într-un mod de viață. Pe curând!